Uite, n-aveți voi de pe acolo. Dar am să pleacă degeaba, așa numai să vezi. Să vezi să vii înapoi. De ce v-am spus că are? Asta cu scop, asta cu treabă. Și cum mă numești, doamnă? Poftim? Cum o cheamă? Da, Maria o cheamă, ca pe matale. da, Da, ei, da. da, Maria o cheamă. Acolo. Îi trimit lui Petric pui, poate n-am mai văzut de mult găini. Îi filmez un pui. Pui? Are nicio cu strâmb, tu vezi? Ciprian, vine și tu încoace să te filmez pe tine. Te-ai ascuns. Ai băiatul cu. Zici ceva pentru Petrică. E doar ea. Doar de el. Vă întâlniți la nuntă, cred. Ce mai zici? Lasă mai mult câte afară și mama aia. Azi că am 45 de minute. Am unde să-i filmez. Pe care îi las la urmă. Și vă mai vizitează rudele astea, nu? De la Toderești, de la Toderești mai vin pe aici? Nu mai vin, nu vin cam de mulțuri. Au fost A fost la noi Au fost Costache? Sau care? săptămâna trecută. Ăsta Petrică. Și s-a întâlnit. Eu are vreo 3 săptămâni, mai bine când au fost aici. O avut treabă și pe acolo, am muștit doar să diză. Facem ales o pe aici, avem cu pasforii să culegem. Le dau și lor, le dau și nouă. Văd că v-ați făcut Am gard. fost împreună, împărțăm împreună. Ce să facem? Asta. E cum să vii atât porumbul, să apac cartofa și tot așa. Și ai mai văzut cineva din Suceava? Împreună, așa. Cu fratele ei. Fratele ei. Da, da. Cu cumnatul. Da, că studia de tata ei. Și cu Petrică. Da. Petrică a venit Eu după vin aia. pe urmă. Da, și băieți, prin cealaltă pe acolo. Pleacă mai târziu. Da. Păi două plăni să vă duc, mâncați? Ei, dar așa verde. S-o cop strugurii? E verde, nu, e, nu. Strugurii sau... O să lasă pe acasă. Stai, vin o leacă mai încoace, ca să eu și partea asta. Mai. Așa. Poți să-l mai învârți o acasă. Ai lumina mai bună. Așa. Se vadă și mama aia. Le lași mustață. Exact cum era el, musca aia mică. Bunico, Tata aia? Eu uite-o leacă la poartă. cu jumătate nebarbierit. Servește, nepotăcă. Servesc. Bunica să iei astea de pe masă care ți le-am adus. Le strângi. Punga aia și cu tot ce acolo. Auzi? Vai, bucurie mea, eu de pește nu mai gândesc. Vă foarte mulțumesc să trăiți. Dumnezeu să vă dea sănătate și bucurie și înțelegere bună. Este zi ușoară. Cu dragoste. Puși afară. Puși. Afară, mă uși. Da, ați făcut mai mare bucătăria asta, a?
Bucătăria asta ați făcut-o mai mare? Bucătăria ați făcut-o mai mare? Da, a făcut mai mare. Pe timpul, mă mică de două. Nu mă întâmplă. Bai sub nasă? Bai sub nasă? Mai ia uite-l veri ușor, două. Ce alea, bunica? Ia și uleiul ăla. Așa mai fac și eu. Și mai aduc și ei așa. Ce fac, n-auzi? Ești ca să-ți fac, nu, ce fac? Afară. Și vreau zic că tu vrei. Ok. Îl dai cu niște spirit după aia. Ce-ți tremură mâna? Mie? Da. Am făcut vreodată. Îmi dai slab și mișcă. Da, da, nu locuiesc. Înainte îl berberea meu acum, Am preluat ștafeta. ai preluat ștafeta. Nu mai poate să berberească, ea? Să tai și rămâne. Tremură, săracu. Uite că e bine, uite de levadă, uite. Dar nu ți vezi doar parul coaptă, poate mai vezi, mamă, că tot cade și aici să mâinează, cade. Care coaptă e bunișor, dacă ai de încă nu e de mâncat așa. E ca uite acolo, vezi cum, uite acolo, dai cu mătușoară așa, dacă ai mai, poți să ajungi pe una coaptă, nu? Parte și acolo să văd cu galben. Poți face. Mâinează, Gata? uite mai bun. Gata, nu? Gata. Vezi pe gât, pe la urechi, că el mai rămâne. Gata. Poate zici. Браштили. О, братаки. Nu știi că nu mai până în viață. Ce bucăi mare are. Nu m-a mai cunoscut, ai văzut? Nu m-a recunoscut. Pe el. Bunica m-a cunoscut cu el, nu m-a... Ea e mai conștientă ca el. E mai tânăr. Dar nu, dar nu stai pe urzică, n-ai simțit nimic la mână. Nu te-ai obligat. Genuț, Da? când erai așa aia, băițaș. Ai te-o lăsat tata tu aici? Nu e aici casa mea. Nu mă la casa mea. Nu e aici a mea. Ghetă băiat. Tare m-am păcat. Asta e de pe cartofi. Acelea căcicioarele, acelea băbuiațele, spuți pe băți. Mai ai oi, ceva, capri? Ha? Oi, capri ai? Da. Nic. E nic. Am avut o oaie și așa ne-a furat.
Asta e. Ha. O luat și cea, n-am auzit nici. Am avut, una am vândut-o eu cu n-avem lemne, avem pădure, dar capul la doar cosaci. Cosaci nu a adus întâi două căruțe, a doilea o căruță, nu mai ținut. Nu-i nevoie. Pădurea merge. Dar facem bani, 300 de mii și mergem la iscălită. Dar prima dată te-a adus tata lemne acasă. Bă, aduc lemne, bă, aduc lemne. Dar eu o spun ție, ce le-o spus brigaderie. Ce-ai vorbit cu el? Brigaderul a spus, poți să-i faci acte oricui, dar eu îți dau marcătura și să o ca. Pe prima dată mărcătura trebuie. Apoi da. El da. Dar trebuie să mă la aici, la Pricop? Pricop. De ce? Dar eu știu pădure. Dar ăsta nu știi? Are mașină, el merge numai la marcat, el e cu marcatul. Dar doar știi unii pădurea, nu? Da. Stai jos aici. Da. Nu să obosit cu pastile. Ia să spune că el e numai cu marcat. Nu-i cu trădat. Ei, gata, ieri am luat rezultat de la el. Nu l-a zis nimic, moșule, uite așa, du-te cu băiatul, cu altul. Dar eu îți dau ler. Da, până la trebuie adus cu vin toamna, iarna. Nu porni nimic. Până în septembrie. Și cât? Nu pui mă mâncă. Că dați. Se vede că la 3, că la 16 trebuie să facă marcatură. Dar acolo ce să-mi spun? Eu am aștept să vorbesc cu tine. Hai, bă, uite și bune, mă duc, da, trebuie să fiu rezultat de la Pricop. Pricop e cu pădurea, Pricop e cu harta, el are toate. El poate să Păi rău, n-a luat mai mulți bani acasă. am vorbit cu Vasile Almoș Georghețe, Da, să am niște bani. cu Carlu, mă duc cu el la Pricop, mă duc cu pădure, dar mergi și tu. Eu dau 200 de mii. Dar prima dată nu s-a dus măcar. Astea se fac Am eu 200. pistunari. Înțelegi? Da. Da, chiar uite. Băi, aduc eu acum, dar tu chiar acum, azi. Mâine. Dar te mai poți băga căruța în pădure? De acum, Sunt 200. Plouă, că ninge. Stai tu așa. stai pe loc. Pe orice. Când zici că ați ploaie 10 zile, 10 zile. Tot ați să oprească odată. Ce vreți să faci? Eu nu mai fac nimic. Am făcut căcioală și de acolo. Dacă nu pricep, trebuie să vii aici să-ți mai faci tu și iese de făcut aici, acolo. Știi că treaba nu stai, pui dau. Decât tu Partea ești mai cu aproape, mai repede vine. răspunderea aici. Ia, spune că Dacă o asculte vii câte băieți, Da, de Petrică. Ha? Ți dor? cum nu ne dor de băietul, dacă din nepotul meu, cum nu ne dor? Băi, sigur, Dar unde e acum? de unde? Eu nu înțeleg. La greci. La greci. La greci. Dar dacă l-ai vedea, ce îi spune? Ce ți spun? Îi doresc sănătate și acolo. Și așa la glumitor, băietul, da. Tot bunicul cu picioare, da? Mhm. Eu nu mai zic nimic. Eu mă gândesc la drumul care l-a luat, să stăpânesc drumul care l-a luat. Asta mai e un drum până în noiembrie, nu? Ha? Du-te în noiembrie la nuntă. Nu mă duc, nu. Octombrie, mă. Nu mă pot, băi, nu pot. Nu, eu până la băie nu Dar plătesc. mergem amândoi. Nu pot să merg. Nici el, Dacă nici el. nu pot. Tu poți să te duci, ok, îți dau voie să stai la voie și o săptămână acolo. Dar nu, eu nu mă pot nici șorui. Hai, băi, din jos, o doare, el e rea și permanent. Pe urmă, bătrânețele mele, ce să fac acolo? Stau așa pe scaun. Stau acasă. Da, prezența contează. Ha? Prezența contează. Eu știu că da, da. Că te duci, să te
să treci. Le, vine acasă, nu merge la nuntă. Eu îi mulțumesc băiatului că a venit. Și lasă aici, oară, hai ca stăm la bani. Stați acolo, că De suntem cât timp tineri. l-ai văzut cu Daniel? De la are o 4 ani, 5, mai mult. 4 ani. Când erai văzător, am cunoscut până când nici pe grai. Am dat aminte că așa vorbea. Dar acolo, ce zic, s-au modificat, doar nu sunt acolo la lucru, la muncă, dar ia și bani. Dar așa, asta e aici. Stai pe loc, să dăm. Să vin, băiatul e tânăr. El are capacitatea ca să aibă un ban, să facă și o treabă și căsătorească. Sau Dumnezeu să-i ajutați eu la nevastă. Dar acum am preajul cununii. Ce urez mata lui Daniel? Multă Ce-i sănătate. dorești? Gata. Atâta Asta asta, e mătare? Da, multă sănătate și bucurie și inimă bună. Mă duc la scaun. Hai! Vă gălăgie. Dar cine ține închis? Nu știu cum am mai... Vede acolo. Hei, pisiu. Se. Eu umblu cu bocații că e frig, la cioară. Dacă aș alb sau tot,